Acesta a fost concertul nostru de astăzi. Vrem să-i mulțumim acestor copii care au prezentat concertul nostru, profesorilor care l-au pregătit. Desește foarte mult colectivul din Floreta, de la internatul de tip familial, care au prezentat acest concert atât de interesant. Cred că dumneavoastră a fost foarte plăcut să vedeți acest fete toboșare care ele au interpretat cu atâta ghibăsie toate lucrurile acestea, toate lucrurile atât de bine, atât de frumoase. De aceea eu cred că a fost un concert reușit și trebuie să le mulțumim tuturor care suntem aici. Vrem să zicem că în continuare, pentru elevii școlii noastre, atât cât pentru copiii din Floreta, va fi în continuare o discotecă care ei vor dansa până noaptea târziu, așa că să nu așteptați acasă, de grasă, să lăsați să odihnească. Iată, aceasta este. Vrem să vă mulțumim dumneavoastră foarte mult pentru copiii care ne dați zilnic nouă în educație, noi să fim, să muncim cu ei, să-i facem niște copii buni, ei sunt un anuat și noi acum facem o bunică bună pentru țara noastră. Avem nevoie de așa copii, chiar vorbeam, cât talente, numai că ei mereu plece anul acesta de la noi. Și întotdeauna punem întrebarea, dar unde se duc mai departe? Și asta este o problemă foarte serioasă, care noi o să încercăm să o rezolvăm, ca și lor să fie interesant și nouă împreună, să vedem dansurile lor frumoase în continuare în Comuna Grătești. Deci copiii toți așteaptă și dumneavoastră vă felicită încă o dată sărbătorile, mulți ani, multă sănătate!